Pentru al treilea an consecutiv, Volei Municipal Zalău a fost desemnată cea mai bună echipă din județ. Formația pregătită de Marian Constantin a devenit campioană națională în vara acestui an, obținând al 7-lea titlu din istoria voleiului sălăjan. Având în vedere că la fiecare final de an s-au iscat discuții cu privire la modul în care este alcătuit clasamentul celor mai buni sportivi ai județului, Direcția Județeană pentru Sport și Tineret Sălaj a decis în urmă cu 4 ani să întocmească 2 clasamente, unul pentru sporturile olimpice, iar altul pentru cele neolimpice. Începând cu anul 2015, conducerea DJST Sălaj a decis să întocmească și un clasament al celor mai bune cluburi din județ în sporturile de echipă. În primul an au fost incluse 5 cluburi, Volei Municipal, HC Zalău, FC Zalău, Luceafărul Bălan și Viitorul Zalău. Doar 3 dintre ele au mai fost premiate în 2016, Volei Municipal Zalău, HC Zalău și FC Zalău. Având în vedere că echipa de fotbal s-a desființat în vara acestui an, locul acesteia a fost luat de clubul de copii și juniori Athletic Zalău, care reprezintă județul în campionatul național de juniori republicani. Cel mai bun club sportiv din Sălaj în 2017 a fost desemnat, la fel ca în ultimii 2 ani, Volei Municipal Zalău. În 2015 și 2016, echipa de volei a obținut medalia de argint în divizia A1 și a câștigat Cupa României. În acest an, formația de la Poalele Meseșului a devenit campioana României, după o pauză de 5 ani, ultimul titlu fiind cucerit la finalul sezonului 2011-2012 de Remat Zalău. În Cupa României, voleibaliștii au ajuns până în finală, unde au cedat în fața echipei Arcada Galați.